Făgărășenii sunt așteptați sâmbătă 4 aprilie, începând cu ora 9 în piața agroalimentară din municipiu, la prima ediție a târgului de produse tradiționale. Evenimentul este organizat de Fundația Culturală Negru Vodă în parteneriat cu Piețe, Târguri și Oboare, iar producătorii care o să participe o să aducă diverse produse delicioase preparate după rețete din străbuni. Astfel, gurmanzii făgărășeni vor avea ocazia să se înfrupte din brânzeturi ca la mama acasă, preparate din carne, dulcețuri din cele mai gustoase fructe, dar și miere și produse de panificație. Este una din dorințele mele mai vechi. Am reușit să, în baza unei colaborări, să reușim să facem un astfel de târg. De sâmbătă, o dată la două săptămâni, va fi organizat un astfel de târg în piața agroalimentară, în așa fel încât făgărășenii să poată achiziționa, cumpăra produse tradiționale. Sperăm să fie un succes, iar făgărășenii să reacționeze cât se poate de bine la acest eveniment. Să fie produse tradiționale de tot felul, nu? O să fie produse tradiționale de tot felul și brânză și produse din lactate, produse din carne, miere, panificații, absolut tot ceea ce se poate aduce și sperăm să vină un număr din ce în ce mai mare a comercianților dornici să participe la acest eveniment. De asemenea, oamenii care vor merge la târg vor putea admira și achiziționa și ouă închistrite cu măiestrie după metode și tehnici vechi. Organizatorii doresc să facă o tradiție din acest târg la care deja și-au anunțat participarea mulți producători din țara Făgărașului și nu numai. Așadar, activitatea o să fie reluată o dată la două săptămâni pentru ca cei dornici să poată să achiziționeze hrană 100% naturală și tradițională.